Acest program informativ este destinat și persoanelor cu deficiențe auditive sau de vedere. Circa 50 de companii expozante, vizitatori străini și participanți din țară s-au reunit la cea de-a 6-a ediție de Ziua Fructelor în satul Coșernița, raionul Criuleni. Expoziția, organizată anual de Asociația Moldova Fruct, a explorat cele mai eficiente soluții, tehnici și echipamente din domeniul horticol, care asigură sectorul fructelor cu agricultură de precizie în continuă modernizare. Totodată, evenimentul susține alinierea agriculturii la standardele Uniunii Europene, contribuind la digitalizarea ramurii. Pe parcursul celor 6 ani de la lansare, expoziția vine cu noutăți unice care grăbesc modernizarea sectorului agricol de la producerea până la comercializarea fructelor pe piață. Directorul executiv al Asociației Moldova Fruct, Iurie Fală, a reiterat principalele realizări de care se bucură evenimentul. Principalele realizări pe care noi le vedem astea sunt acele livezi moderne care le avem în țară, care sunt dotate cu echipamente pe care moderne, acele tehnologii moderne de prelucrare, de sortare, de calibrare. Vedem tehnica care lucrează în vez. Iată, acestea sunt rezultatele activității sau, spunem, o contribuție reală pe care o avut evenimentele, și nu numai acesta eveniment pe care le organizează Asociația Moldova Fruct, dar și multe altele. Totodată, Ziua Fructelor înregistrează în acest an un număr record de expozanți străini care s-au întrunit pe platforma valoroasă pentru a-și prezenta inovațiile. Vitale Gorincioi, președintele Asociației Moldova Fruct, a subliniat contextul favorabil în care s-a desfășurat expoziția, evocând necesitatea unei agriculturi europene. Expoziția de acest an ne bucură printr-un număr record de expozanți din Uniunea Europeană. Această prezență ne apropie și mai mult de standardele Uniunii Europene și ne oferă oportunități unice de a descoperi cele mai noi soluții și tendințe din domeniul pomiculturii europene. Mai mult, expozanții au oportunitatea să colaboreze, împărtășindu-și experiența și socializând cu antreprenorii din diverse specialități. Și anume venim să socializăm, în primul rând, să învățăm ceva. Iarăși, trebuie să învățăm. Agricultura este o ramură unde trebuie să înveți toată viața și să ca un schimb de experiență. Și mai este și pe post de a arăta unde am ajuns, la ce nivel. Potrivit directorului adjunct al Agenției pentru Intervenție și Plăți în Agricultură, Diana Coșalâc, Asociația Moldova Fruct susține din totdeauna inițiativele antreprenorilor din domeniul agricol, informându-i despre instrumentele care le pot dezvolta afacerile. În același scop, AIPA a participat la expoziție pentru a promova mecanismele de subvenționare, informând agricultorii despre oportunitățile financiare oferite de instituție. Sau cine, dacă nu, Asociația Moldova Fruct a făcut prezentări publice despre dronele care pot fi utilizate în întreținerea plantațiilor pomicole, de asemenea despre echipamentele, platformele, hidroculerele care sunt foarte necesare în procesul de selectare și răcire a fructelor. Deci este o oportunitate, în primul rând, pentru crescătorii de fructe și procesatorii de a se întruni și a se spune opiniile, schimbul de experiență despre tot ce ține creșterea fructelor. Astfel, expozanții și vizitatorii sunt încurajați să participe într-un număr cât mai mare la următoarele ediții ale evenimentului, pentru a se bucura de o experiență autentică ce susține competitivitatea și reziliența în agricultură. Vreau să-i încurajez pe toți producătorii agricoli și îndeosebi pe cei care se ocupă cu domeniul fructelor să utilizeze la maximum noile tehnologii, inovații, să nu înceteze să învețe și să încerce soluții noi, pentru că în viitor va avea succes acel care va implementa o agricultură de precizie, eficientă și competitivă
pe piața unde noi exportăm sau o comercializăm. Publicul a asistat la demonstrații practice, ateliere și prezentări detaliate despre fiecare companie participantă. Astfel, vizitatorii din țară, dar și cei din România, Italia, Polonia, Germania, Franța și Grecia au analizat produse, echipamente și servicii din domeniile soiurilor de perspectivă și înființarea livezilor moderne, soluțiilor avansate de protecție împotriva bolilor și dăunătorilor, sistemelor de irigare, ambalajelor și soluții inteligente și digitalizare, construcția frigiderelor și producerea energiei regenerabile proprii. Incendiile de vegetație din ultimele 24 de ore au distrus peste 120 de hectare de teren. Datele au fost raportate de Inspectoratul General pentru Situații de Urgență. Astfel, 34 de intervenții ale echipelor de pompieri au fost necesare pentru lichidarea focarelor de ardere a vegetației uscate și a terenurilor forestiere. Potrivit autorităților, flăcările au afectat mai multe raioane, printre care Cahul, Cimișlian, Isporeni, Călăraș, Soroca, Florești și Ștefan Vodă. Cele mai mari pagube în urma izbucnirii incendiilor de vegetație uscată au avut loc în raionul Cahul și Florești, fiind nimicită o pădure și vegetație uscată la periferia orașului din sud. Totodată, teren și vegetație uscată au fost distruse de foc în localitatea Lunga, raionul Florești, arderea răspândindu-se cu repeziciune spre teritoriul aeroportului Mărculești. În urma acestui, în total au ars 80 de hectare de vegetație uscată, dintre care 40 de hectare pe teritoriul aeroportului și 5 hectare de gunoi. Așadar, în contextul avertizării emise de către Serviciul Hidrometeorologic de Stat până la data de 22 iulie din cauza temperaturilor ridicate și a lipsei precipitațiilor, pe arii extinse se va menține pericol excepțional de incendiu cu caracter natural. În vederea prevenirii incendiilor, cetățenii sunt rugați să respecte măsurile de siguranță, iar, în situații de risc, oamenii sunt rugați să apeleze serviciul 112. În perioada 17-19 octombrie, Republica Moldova va deveni capitala europeană a turismului vitivinicol. Astfel, țara noastră va găzdui adunarea generală a Itervitis, Leșman de la Vin, ruta oienoturistică europeană care integrează peisajele și patrimoniul vitivinicol din țările membre. Anunțul a fost făcut la cea de-a 5-a ediție a Antrim Incoming Tourism Forum 2024, organizată de Asociația Națională pentru Turism Receptor și Intern din Moldova. Așadar, la eveniment din toamnă vor participa reprezentanții celor 22 de state membre ale Federației Itervitis, dar și reprezentanții ai Consiliului Europei, instituție care contribuie și participă la protejarea patrimoniului natural și a diversității culturale paneuropene. Antrim, ca asociație membra Itervitis, susține turismul vitivinicol și poziționarea Republicii Moldova în rândul țărilor vinicole consacrate. De aceea, drumul vinului Moldovei a devenit primul itinerariu turistic din țară certificat ca rută cultural europeană a Consiliului Europei, iar distincția este o confirmare eforturilor de promovare a unui turism cultural și sustenabil, remarcă Elena Stepanov, director executiv al Antrim. Mai multe rutele culturale ale Consiliului Europei cuprind peste 30 de itinerare certificate sub auspiciile Forului Național și au scopul de a promova călătoriile de descoperire a patrimoniului divers din Europa și consacrarea valorilor globale, precum drepturile omului, diversitatea interculturală, dialogul intercultural transfrontalier și dezvoltarea durabilă a turismului. Atragerea unor astfel de manifestări contribuie semnificativ la creșterea vizibilității și interesului pentru Moldova în rândul țărilor membre Itervitis, iar acest succes evidențiază de asemenea potențialul nostru de integrare europeană și dorința de a ne alinia la standardele internaționale. Ruta oienoturistică europeană este susținută de Federația Europeană Itervitis și certificată conform standardelor Consiliului Europei din 2009. Plăți directe pentru crescătorii de animale. Agenția de Intervenție și Plăți pentru Agricultură a lansat cel de-al treilea apel de depunere a cererilor din Fondul Național de Dezvoltare a Agriculturii și Mediului Rural. Astfel, cererile de solicitare per cap de animal pot fi depuse începând cu 11 iulie până la 13 septembrie anul curent.
iar cele per kilogram de produs între 11 iulie și 23 august anul curent. Potrivit Dianei Coșalâc, director adjunct în cadrul agenției, în acest an a fost introdusă o măsură nouă pentru lucrătorii din domeniul zootehnic. Astfel că în acest an, cum a anunțat domnul secretar de stat, vinim și cu o măsură nouă, care este lansată în premieră, anume achitarea plăților directe pentru kilogramul de lapte de ovine și caprine. Specialista precizează că pentru cap de animal sunt eligibili crescătorii de animale care au înregistrat exploatația zootehnică, având animalele asigurare și în conformitate cu legea în vigoare. Pentru kilogram de produs este acceptat laptele de bovină, ovină și caprină, cu aceleași criterii. Cu toate acestea, este necesară și demonstrarea obținerii producției și livrarea acesteia, iar facturile se prezintă doar în kilogram per lapte. Totodată, rezultatele înregistrate în urma utilizării acestui mecanism în anii trecuți atestă o creștere a numărului de animale subvenționate. Atunci, chiar imediat după primul apel, noi am văzut o creștere de 2,6 ori a numărului de animale ce au fost subvenționate și vorbim despre peste 13.600 de capete și cu o creștere de 3,4 ori în anul 2022, peste 17.400 de bovine care sunt mulgătoare. Plățile directe pentru sectorul zootehnic sunt alocate începând cu anul 2021. Agricultorii se pot adresa la direcțiile teritoriale ale agenției în raza în care își desfășoară activitatea. Actele necesare sunt disponibile pe site-ul instituției aipa.gov.md. Cea de-a 10-a ediție a Business Summit-ului Nucicultorilor din Republica Moldova va întruni producători, procesatori și exportatori din mai multe regiuni ale țării pentru un schimb de experiență unic despre inovație în sectorul nucifer. Evenimentul va avea loc pe data de 17 iulie anul curent, începând cu ora 9 și se va desfășura la o locație din Botanica, în Chișinău. Asociația Nucilor din Moldova reamintește că au rămas zile numărate până la evenimentul dedicat creșterii calității producției de nuci, alune și migdale. Summitul este o platformă unică pentru nucicultori, oferindu-le oportunitatea de a interacționa cu experți de talie mondială, furnizori de echipamente și produse conexe, stabilind parteneriate durabile. Evenimentul își propune să consolideze capacitățile de export ale producătorilor locali de nuci, alune și migdale, iar ediția anului curent se axează pe prezentarea tehnicilor de modernizare a ramurii și adaptarea la noile realități economice ale sectorului nucifer în contextul european și internațional. Totodată, profesioniști internaționali din cultura nucului își vor împărtăși strategii și oportunități de export a producției nucifere în țările partenere. Astfel, la eveniment vor participa experți din Franța, Portugalia, Elveția, Marea Britanie și Italia. Business Summit-ul Nucicultorilor din Republica Moldova este organizat cu suportul Elveției și a organizației Helvetas prin proiectul Optim. În perioada vremii cu temperaturi ridicate, umiditate redusă și vânt, orice scânteie poate provoca incendii pe suprafețe mari cu pagube semnificative pentru sectorul locativ și cel agricol. Avertizarea vine din partea Inspectoratului General pentru Situații de Urgență. Astfel, instituția atenționează populația despre riscul izbucnirii focarelor de ardere a vegetației uscate. În acest context, oamenii sunt rugați să se abțină de la utilizarea focului în preajma lanurilor, spațiilor forestiere, precum și locurilor de agrement, cu scopul prevenirii izbucnirii incendiilor pe arii extinse. Totodată, cetățenii sunt îndemnați să nu dea foc vegetației uscate și gunoiului menajer în vederea curățirii terenurilor agricole și gospodăriilor. De asemenea, maturii sunt îndemnați să acorde atenție maximă copiilor și să nu le permită jocul cu focul, pentru a evita producerea incendiilor și altor situații excepționale. Mai mult, în perioada secerișului, potrivit pompierilor, la lucrările de recoltare se admite numai tehnica ce a fost supusă testării și corespunde cerințelor tehnice stabilite. Totodată, procesul de recoltare trebuie să fie organizat cu divizarea masivelor în sectoare cu area de maxim 30 de hectare, cu delimitarea acestora prin fâșii cosite cu lățime de minim 6 metri și fâșii arate cu lățime de minim 4 metri, eliberate de paie și resturi vegetale. Autoritățile atenționează că alimentarea tehnicii cu lubrifianți și carburanți se va efectua la punctele de alimentare special amenajate, fiind interzis transportul lichidelor combustibile în vase deschise, precum și alimentarea
intrarea în lanuri sau la distanțe mai mici de 100 de metri de acestea. Fumatul și utilizarea focului deschis pentru distrugerea resturilor de vegetație pe terenuri agricole sunt strict interzise. Totodată, specialiștii vor informa lucrătorii care strâng roada de pe lanuri despre riscul incendiilor provocate de arderea paielor sau altor resturi vegetale pe câmp. În situații de risc, oamenii sunt rugați să apeleze serviciul 112. Casările serviciului Vamal în ultima săptămână se ridică la peste 745 milioane de lei. Astfel, în perioada 1-7 iulie, cifra de control a fost îndeplinită în mărime de 104,2%. Totodată, instituția a colectat la bugetul de stat circa 18,5 miliarde de lei de la începutul anului curent, ceea ce constituie îndeplinirea cifrei de control la aproximativ 109%. În același timp, valoarea bunurilor introduse de persoanele fizice depășește limita neimpozabilă, fiind încasate plăți în valoare de circa 18,4 milioane de lei, adică 2,5% din totalul sumei încasate pentru perioada respectivă. De asemenea, pe parcursul săptămânii trecute, fluxul mijloacelor de transport a constituit 66.506 traversări și 12.218 declarații vamale au fost perfectate. Cele mai tranzitate posturi vamale rămân în continuare Leușeni cu 19.403 traversări și Sculeni cu 14.916. Potrivit instituției, banii colectați de la contribuabili sunt vărsați direct în bugetul de stat și redistribuiți pentru salarii, dezvoltarea infrastructurii sau proiecte sociale. Producătorii, procesatorii și exportatorii din sectorul nucifer sunt invitați la cea de-a 10-a ediție a Business Summit-ului Nucicultorilor din Republica Moldova. Evenimentul va avea loc pe data de 17 iulie anul curent la Chișinău, începând cu ora 9. Evenimentul oferă o platformă unică pentru nucicultori să interacționeze cu experți de renume mondial, furnizori de echipamente și produse conexe și să stabilească parteneriate durabile. Cea de-a 10-a ediție se concentrează pe prezentarea tehnicilor de modernizare a sectorului nucifer și adaptarea la noile realități economice europene și internaționale. Experți în cultura nucului din Franța, Portugalia, Elveția, Marea Britanie și Italia vor împărtăși strategii și oportunități de export pentru producția de nuci în țările partenere. Summitul va avea loc într-o locație din sectorul Botanica pe strada Trandafirilor din Chișinău. Evenimentul este organizat cu sprijinul Elveției și al organizației Helvetas prin proiectul Optim. Astăzi se va desfășura ceremonia de înmânare a diplomelor pentru absolvenții de la masterat în cadrul Universității Pedagogice Ion Creangă. Este un moment plin de emoție și mândrie, atât pentru elevi, cât și pentru profesori și familiile acestora. Pentru a marca importanța acestui eveniment, vom lua azi mai multe interviuri de la cei care au participat la masterat și de la profesorii și cadrele didactice ale acestora. Ceremonia are o valoare aparte pentru fiecare profesor, student sau specialist. Despre semnificația acestui eveniment ne-a vorbit decanul Facultății Psihologie și Psihopedagogie Specială, Maria Vârlan. Evenimentul de înmânare a diplomilor este un eveniment care încununează succesul, în cazul nostru astăzi, a 2 ani de muncă, de efort a studenților împreună cu profesorii, cu cadrele didactice. Este evenimentul când noi demonstrăm că cei pe care i-am pregătit noi, profesorii, dascălii, de fapt noi vrem să ați văzut astăzi că i-am numit pe toți doctori de suflet, pentru că facultatea noastră pregătește specialiști care lucrează cu oamenii și cu oameni cu diverse probleme, cu oameni care sunt un pic mai triști ca noi, astfel pe cum sunt asistenții sociali, psihologii, psihopedagogii, psihopedagogii speciali. Și în acest sens, noi i-am poreclit doctori de suflet, dar așa îi vrem să fie, așa îi vrem ca să poată să atingă strunele sufletelor oamenilor cu care lucrează. Și pentru asta, ați văzut, le-am dedicat și imnul facultății noastre. Profesorii dedicați din cadrul instituției reușesc să nutrească în masteranți calități și valori esențiale, de care au nevoie în viitorul profesional. Iulia
Iaracu, profesor universitar la Catedra de Psihologie în cadrul Universității, precizează că aceste principii morale sunt o prioritate pentru orice specialist. Aș vrea să menționez că cumva eu simt că am o misiune în viață, pe lângă faptul că pot le transmit studenților și masteranzilor mei cunoștințe legate de psihologie, încerc să le transmit dragostea față de bunătate, frumos, lumină și încerc să-i fac să creadă că ei sunt cei care pot schimba universul în care noi trăim. Totodată, numărul absolvenților din fiecare an demonstrează oportunitățile pe care le oferă universitatea pentru acumularea de cunoștințe, principii și abilități, contribuind la formarea continuă a profesioniștilor. Să știți că, într-adevăr, toate programele de master de la Facultatea Psihologie și Psihopedagogie Specială sunt foarte valoroase. În primul rând, sunt din două domenii diferite, din științele educației și din științele sociale și comportamentale. Toți specialiștii care ajung să absolvească aceste programe de master se integrează foarte ușor și foarte bine în domeniul profesional. Sunt integrați în proiecte educaționale finanțate de Banca Mondială, ONG-uri, școli inclusive, școli private, instituții educaționale preșcolare, centre de zi și așa mai departe. Potrivit decanului, studenții din această generație se remarcă prin faptul că, deși au întâmpinat numeroase provocări, și-au menținut întotdeauna integritatea și determinarea. Probabil că mai multe provocări în societate au de întâlnit absolvenții noștri de astăzi, poate mai multe provocări decât altă dată, dar vreau să zic că îi văd mai rezilienți, îi văd mai ușor, mai flexibili, îi văd mai ușor adaptați pentru a lua de la capăt o problemă, pentru a rezolva o problemă și n-am să încetez niciodată să zic că acest lucru sau aceste valori le transmitem noi profesorii, pentru că avem un colectiv de profesori foarte bun, avem profesori într-adevăr cu niște valori interiorizate umane și asta încercăm zi de zi să le transmitem lor. Astfel, programul de masterat este o ocazie minunată pentru punerea în practică a abilităților în domeniul profesional de activitate. Tiana Ghimpu, absolventa programului de masterat, a reușit să îmbine experiența acumulată cu locul de muncă pe care deja îl are. Eu și activez în liceu ca psiholog școlar și în continuare tind să lucrez cu copiii. Și cum credeți că a contribuit experiența de la masterat în domeniul dumneavoastră profesional? A contribuit cu o mare valoare, pot să zic. A adus o mare valoare în cunoștințele mele și în tot ceea ce am știut eu. Am reușit să betonez și să îmbunătățesc. Pasionații de psihologie și toate domeniile adiacente acesteia sunt încurajați să participe la programul de masterat din cadrul Universității Pedagogice Ion Creangă. Potrivit absolventei Aliona Negura, depunerea actelor a fost o decizie pe care nu o va regreta. Vreau, în primul rând, tinerilor să le sugerez să nu ezite de a depune actele în această universitate, pentru că, într-adevăr, aici găsim cei mai erudiți profesori cu cele mai frumoase valori social-umane și aici, evident, că vor acumula o gamă importantă de cunoștință pentru dânsii, dar și pentru viitoarea profesiei pe care gândesc să o îmbrățișeze. Ceremonia a marcat momente speciale trăite de studenți pe parcursul programului de masterat. Absolvenții și-au deschis calea către un viitor profesional bogat în oportunități de dezvoltare și cunoaștere. Carburanții continuă să se ieftinească. Agenția Națională pentru Reglementare în Energetică a stabilit noi prețuri plafon la benzină și motorină pentru miercuri. Astfel, un litru de benzină 95 va fi comercializat cu 25,24 de lei, cu 3 bani mai puțin. Totodată, motorina standard va fi vândută la stațiile PECO din țară cu un preț maxim de 21,77 de lei pentru un litru, ieftinindu-se cu 6 bani. Astfel, în raport cu septembrie 2021, prețul maxim de comercializare al carburanților de tip standard, care este stabilit direct de către ANRE, rămâne mai mare cu 3,96 de lei per litru în cazul benzinei A95 și cu 6,53 de lei per litru în cazul motorinei standard.
Leul moldovenesc se apreciază în raport cu leul românesc, euro, dolarul american și grivna ucraineană. În același timp, rubla rusească rămâne neschimbată. Astfel, moneda unică europeană va costa 19,30 lei, cu 6 bani mai puțin, iar dolarul american este cotat la 17,71 lei, cu 3 bani mai puțin. Leul românesc coboară la 3,88 lei, cu 1 ban mai puțin, iar grivna ucraineană la 42 de bani, la fel cu un ban mai puțin. Totodată, rubla rusească rămâne la 20 de bani.